Bine, mai fată, te lași tu să-și bată joc de tine derbedeul ăsta, linge blidele ăsta, a? Nu mă las, domn Costică. Închinarea cui l-a făcut. Închinarea cu la... Hai, Midică, hai. Tu ce faci? Păi, cam așa ceva trebuie să fac. Portier! Ia-l de aici, secure! Capul mi-l aduci înapoi să văd dacă e el. Hai! Toată ziua, toată noaptea, doar printre străini mi-întâlnești. Unde ești tu, casă dragă? Unde ești tu, satul meu? Pot să stau chiar în palate cu vitralii și comori. Nicăieri nu e Duce teatru de râd. bine ca-n căsuța mea cu flori. Dragul e la casa mea, mușcate prinse în geam. Fii atentă la mine. Dragă-mi la casa mea, cu mușcate prinse în geam, cu fântâna răcoroasă și cu luna pe un ram. Hai, Midică! Mi-ai adus? Era și vreme. Nu ți-am adus nimic. Cum nu mi-ai adus nimic? Nu mi-ai adus ce ai scris? Așa vă trebuie, mă. Să vă tai, să vă bată, că sunteți niște muieri. De-aia să leagă lumea de voi de ovrei. Că sunteți fricoși, mă! Căcăcioși, mă! Ce, te-ai speriat? Mie nu-mi trimite tot soiul de broaște și șobă la morți? Eu de ce nu mă sperii? Du-te. Nu te mai văd niciodată. Niciodată în viața asta păcătoasă. Ai înțeles? Asta ți-a fost ție prietenie. Numai la bine. La rău și la greu sau și bonjour. Să-ți fie rușine. Nemaipomenit!